Ia, hai să filmăm plen, deci. Dar ce avem, mă, bicicletă? A, e mic ăsta. Bă, e mic ăsta. Păi s-a oprit aici la stație. Tuning. A, bă, l-a lăsat pe fractul, nu-ți mă. Da, bă, vino cu a. Copil! Ia a picat lanțul. Bagă mâna! La asta și la o simplă bicicletă îi pică lanțul. Și la ce, dacă am scat-o pe asta, normal că... Hai mă, vino! Nu mai veni prin apă! Lasă bă dacă se simte omul bine. Bă, ce... Copil. Așa vom și cu mașina lui, mă. A intrat cu mașina în apă și a bulit motor. Atunci era o... Ba, nu ia, dar aproape l-a bulit. N-ai curaj să te bagi... Bagă-te în ea, bă! Ia, vezi dacă nimerești canalul ăla. Vezi că pe acolo e în canal. Nu, e mai încolo, mai încolo. Vezi că dai tu de el dacă e ceva. Așa e lăptă prin apă, ai văzut? Bine, ia-ți. Răși, care... Frate, că vreau să-i dau o tură sau vrei să dai și tu. Nu, ce bă, Bă, ești pe și a făcut ăsta... Cuțu, cuțu, cuțu! Ia telefonul, nu vreau să te facă maniera. Mai e un plen. Iau! Asta e manele, mă. Bă, dar bariera nu se saltă. Bariera se trage în coafă.